You're actually going to feel really good after you come to Australia by about January 4 or 5. Because you're going to have all that work put in, then you can have a little break again, about 4 or 5 days off, and then you're going to hit a few more balls, and then you're going to have the flight, then 2 or 3 days in Australia and you're going to be flying. If you're feeling great right now, we're not working you hard enough. Can you guys pick up the sound with that thing? Decent? How was she in the interview? Was she good? She was great, actually. Did she speak nicely about all of us, her boys? Sorry? Did she speak nicely about her boys, the team? Average? Average, yeah. We'll make her pay for that. What makes you think that I spoke about you? We're not talking to you, we're talking about you. Yeah, but I heard. Then you're not focused enough. La mine, de când am pornit în tenis, au venit lucrurile mai greu. Adică am suferit înainte să mă bucur. Și, din punctul meu de vedere, a fost un avantaj pentru personalitatea mea. M-a ajutat să stau ancorată foarte bine cu picioarele pe pământ. E un fapt, faptul că am câștigat Grand Slam-ul, faptul că am câștigat anumite meciuri importante, că am bătut jucătoare mari. Nu a fost o întâmplare. Atunci când sunt în pregătire pentru turnee, atunci când merg și la sală, sunt 100% și așa am fost toată viața. Ca să iasă totul foarte bine, pentru că perfecțiunea nu există, trebuie să te implici total. Tenisul înseamnă viața mea până acum, pentru că tot ceea ce fac zi de zi este pentru tenis. Nu mă culc târziu pentru că a doua zi am antrenament. Nu ies în oraș pentru că obosesc și a doua zi nu o să dau randament. Tot ce se mișcă în jurul meu este pentru tenis. Oamenii nu înțeleg că nu poți să ai aceleași simțuri la rachetă, mingea când vine, picioarele să le simți așa în fiecare zi la fel, la cel mai înalt nivel. Nu. Am făcut pauză 2-3 săptămâni și în prima zi n-am nimerit niciun con. E chestie de exercițiu și acum nimeresc 2, 3, 4 pe antrenament. În ultimii ani am ajuns să intru așa pe un automat. Ceea ce faci la antrenamente trebuie să faci la meciuri și nu e bine să te gândești că trebuie să le tratezi cumva altfel. Îți perfecționezi ceva și atunci ador când văd că greșesc o minge, îmi vine să dau câte 100-200 de lovituri, chiar și mai mult, până simt eu că am început să am mingea în mână. Adică să nu mai simt racheta că face legătura între mine și minge. Să simt că face parte din mine. Ajungi să-ți golești mintea prin exercițiu. De asta facem antrenamentele cu repetiții foarte multe. Să fiu capabilă să spun, închid ochii și o dau acolo. Când îmi pun ceva în minte, pot să fac, dar îmi trebuie pe cineva să am alături. Nu știu de ce. Niciodată n-am făcut singură ceva. Am avut colegă de cameră, făcea abdomene, făcea stretching seara. Niciodată n-am făcut. Un exercițiu n-am făcut singură. Întotdeauna am ascultat și am făcut tot ce mi s-a zis, dar tot timpul mă plâng și comentez. De când mă știu, când îmi zice antrenorul ceva, eu zic, iar trebuie să fac asta, dar de ce trebuie să fac asta? Tot timpul caut, nu știu, cred că e frustrarea asta că nu-mi place să fac treabă la sală și tot timpul găsesc că mă iau de ceva. Dar întotdeauna am făcut ceea ce mi s-a zis, niciodată n-am tras chiulul. Teo știe cum trebuie să mă ia. Dacă mă plâng foarte tare, atunci se oprește și el din a-mi da exerciții. Dacă mă plâng doar un pic așa că am eu o nemulțumire, chiar mă împinge de la spate mai mult. Mie nu mi-a plăcut niciodată să alerg perioadă lungă, să stau, să alerg 10 km, mă dureau genunchii, mă dureau gleznele, mă plictiseam, nu-mi plăcea deloc și de când am echipa asta nouă de acum, ei au fost cu principiul că trebuie să fac antrenamentele mai scurte și mai intense.
Darren a venit cu chestia asta și a spus că la tenis nu trebuie să alergi atât de mult, trebuie să alergi un fel de intervale, le spunem noi, la intensitate mare. Asta mi-a plăcut foarte mult, îți dă tonus, îți dă energie și nu te uzează atât de mult. Exercițiile din sala de forță te uzează pentru că folosești foarte mult tendoanele, mai ales la încheieturi. Pe mine mă dor încheieturile când fac, spatele, coloana, am problemele mele acolo și dacă pun o greutate pe umeri, automat mă ia spatele și nu mai pot să dau randament o săptămână, 2 chiar. Și de aceea am evitat partea asta a antrenamentului de forță brută. Acum am început din nou pentru că odată cu trecerea anilor, îmbătrânesc, cum a zis Darren, trebuie să îmi măresc masa musculară ca să-mi țină tendoanele și oasele mai bine. Thank you. I'm not shaking hands yet because we're not done yet. Done, I finished. Are you sure? Yes. That's it? I feel like we just started. Take my hand. Trebuie să mă simt bine cu oamenii cu care lucrez. Pe Darren l-am ales pentru că mi-a plăcut foarte mult pedagogia lui, felul cum vorbește, faptul că m-a înțeles, că mi-a înțeles nervii, că mi-a înțeles personalitatea și a încercat pe stilul meu să mă schimbe oarecum, să-mi dau seama de ce nu am bun în interiorul meu. El mă relaxează foarte mult cu glume, eu nu glumeam. Înainte să-l cunosc pe el, credeam că dacă sunt pe teren la muncă, trebuie să nu aibă nimeni acces la mine, știi? Și venind el în echipă și cu glume, cu poze pe Instagram, cu așa, m-a deschis foarte mult. Eu am început să vorbesc zilnic cu cineva la teren, antrenor, sportiv, fost sportiv, adică m-a introdus cumva într-un mediu foarte relaxat și asta m-a ajutat foarte mult și pe teren. Fac meciuri foarte bune atunci când am o stare de relaxare foarte mare. Australienii așa sunt. Ei sunt foarte pozitive, ei nu văd negativ. Eu n-am înțeles, mi-a fost foarte greu la început. Pierzi un meci și zici, bine, vorba lor, hai să bem o bere și mâine e o altă zi. Adică pierzi un meci și zici, aia e, mâine o iei de la capăt. Noi nu vedeam așa, eu 3 zile eram super supărată, super tristă că ce s-a întâmplat, am pierdut un meci. Dar mai aveam sute de meciuri în față să joc. In Australia, we have this little cartoon character called the Tassie Devil, and it's incredibly fast, but it spins around on itself and goes at 1,000 miles an hour and is a little bit angry all the time, and it's always chasing trouble. And to me, that reminds me more of Simona. Tennis is very one-on-one. A coach is important, having a chemistry is important, training is important, strategy is important, but ultimately for tennis, it's the player that gets it done. I know as coaches we can talk about the process, going out there and giving everything you have. As long as you give 100% effort, it doesn't matter about the result. You know, all the philosophies that coaches talk about, but they're all rubbish, really, because we're here to win. And the players are here to win. And they have a small window in tennis that it's only 10 or 12 years. So every chance you get to walk onto the court to compete, you want to win. And that's why it's such an emotional sport, is every day counts. It's not that easy, but she's an emotional player that cares about the performance she puts up every day. And that's why you see her get upset with herself, because sometimes she's not just playing an opponent, she's playing her coaching bench, and she's playing against herself, and she's playing an opponent. Stresul meu și emoțiile mele sunt legate de persoana mea. Adică niciodată nu mă gândesc că, mamă, o să vină adversara și o să-mi dea nu știu ce minci și o să mă bată. Nu mă lupt doar cu adversara și cu tenisul. Mă lupt și cu stările mele, mă lupt și cu mentalul meu uneori, cu emoțiile mele. Educația mea a fost că n-am nimic de împărțit cu nimeni. Mai grav e că am ceva personal cu mine. De fiecare dată în teren am o chestie care mă deranjează la mine. Toată presiunea e pe mine. Tot focusul e pe mine.
multe gânduri în timpul unui meci. Se întâmplă atâtea în capul nostru de nici măcar nu poți să le analizezi după. Mii de gânduri total ciudate. Îți vin nervi de nicăieri, îți vine o liniște de nicăieri, îți vine o încredere de nicăieri tot așa. Un punct sau o lovitură poate schimba toată starea jucătorului. Hockey-ul are marge de eroare 3 mm. 3 mm, mingea aia poate să fie out în unele situații și el o vede bună și invers. Adică perfecțiunea nu există, chiar dacă toți o dorim. Un neț sau o lovitură ușoară pe care adversarul a greșit-o, din momentul ăla se întoarce tot și ajungi să domini tu meciul fără să dai seama. Poți să câștigi o minge importantă și ca lumea să joci bine și să fii în al 9-lea cer imediat. Și după greșești o minge, cazi. Firul e foarte subțire să treci de la pozitiv la negativ. Și dacă te duci pe negativ, te duci așa. Trebuie să poți să conștientizezi parazitul și să lucrezi pe el. Adică să zici, ok, mi se întâmplă asta, ce fac acum ca să rămân totuși concentrată și atentă la ceea ce am de făcut în continuare ca să termin meciul. Pentru că e moment de panică în timpul meciului, moment de presiune, moment de bucurie prea mare când vezi că joci bine și deodată poți să te relaxezi. Și de acolo se poate tăia și nu mai știi ce se întâmplă. E greu să explic pentru că e foarte profundă toată treaba. Adică e dezechilibru emoțional foarte mare în timpul unui meci. Și în afara terenului ai anumite stări. Ești prost dispus, uneori ești iritat, dar nu prea înțelegi de ce. Pentru că toate lucrurile sunt ok pe lângă tine. Dar e adrenalina aia pe care o ai zi de zi la meciuri și după te dezechilibrează un pic și în viața normală. După 5-6 ani de stat în top 5, a fost greu și anul ăsta am resimțit. Este demoralizant să te antrenezi săptămâni întregi, zile întregi, ore întregi și să ajungi acolo și să pierzi în primul tur, când tu joci perfect la antrenament. Nu știu ce să zic. Îți simți că îți pică cerul pe tine și că nu mai există șanse și că, de ce să mai muncesc, că am muncit degeaba, ai tot felul de gânduri. Am avut când jucam atât de prost încât am zis, mamă, deci aș vrea, singurul lucru pe care mi-l doresc în momentul ăsta e să ies afară, să fug de pe teren, că chiar a fost un joc rușinos și m-am simțit așa neputincioasă, că nu îmi place ceea ce fac și atunci chiar am simțit cu adevărat că nu e locul meu pe teren. Mi-e rușine de mine în primul rând, adică nu m-aș gândi la ce o să zică lumea. Mi-e rușine de mine și de echipa mea, pentru că împreună muncim, împreună stăm zi de zi pe teren, ne sar ochii cât alergăm, fiecare se stresează în felul lui și intru pe teren și nu pot să fac ceea ce trebuie să fac. Și atunci mi-e rușine și de ei și de mine. Cel mai greu moment din cariera mea a fost când a trebuit să abandonez un meci din cauza durerilor. Mai bine nu intru pe teren decât să intru și să mă opresc. Dar se întâmplă să intri cu durere de 2 în teren și după câteva game-uri să ajungi la 8 direct, adică sunt nici fracțiune de secundă. Și nu mai poți să controlezi, nu mai poți și te oprești. E frustrant, e cumplit. Momentul în care trebuie să revii la nivelul cel mai înalt este foarte greu. E un sport solicitant. Rotațiile pe care noi le avem în tenis sunt foarte riscante la coloană, pentru că nu poți să controlezi viteza cu care te răsucești sau modul în care te întinzi după o minge. La 17 ani am avut prima problemă la spate și mi-a spus că sunt cea mai tânără pacientă cu hernie de disc. Am în jur de 4 hernii, nu sunt ușor de gestionat.
Din 2008 am făcut exerciții zi de zi. A trebuit să-mi întăresc foarte bine mușchii de lângă coloana vertebrală ca să țină discurile în aceeași linie. Cu bătăturile am avut de tras când eram copil. Aveam carne vie și trebuia să joc meciuri. Țin minte cum a zis Nadal la un moment dat, zice, e ceva anormal dacă nu mă doare. Permanent avem o durere foarte greu, pentru că se duce în creier așa durerea. Parcă te înțeapă, îți pune un cuțit în spate, în inimă, în cap, nu știu, simți așa o senzație ciudată. O zi, două și după o iei de la capăt. Mie ce mi-a plăcut la tenis este că în fiecare zi e un nou început, indiferent. Pierzi, câștigi, a doua zi faci exact la fel. Punct cu punct. Uneori mi se pune negru în fața ochilor când joc și nu mai știu ce să fac. Când sparg racheta rău de tot, atunci e un moment în care nu mai suport ceea ce fac. Adică cum pot să greșesc atât de ușor, să fiu atât de slabă în momentul ăla. Și sparg racheta și s-a dus toată furia. După îmi pare rău că racheta aia chiar era bună, că era rachetă prețioasă, ca să zic așa, rachetele mele sunt prețioase, adică nu le atinge nimeni, eu am grijă de ele, le mai șterg, sunt prietenele mele, dar numai în momentele dificile nu prea sunt prietene. Tot timpul când am momentele astea nasoale și grele, tot timpul am senzația că ei nu sunt alături de mine, în sensul că parcă nu suferă odată cu mine și mă enervez că de ce eu sufăr mai mult și că ar trebui să fie și ei alături de mine în suferința aia. Până la urmă e o suferință pe teren. Te știi singur, te știi neputincios în unele momente și când îi vezi pe ei uneori, deși nu cred că sunt foarte relaxați în tribună acolo, te apucă nervii că ei de ce sunt așa relaxați și trebuie să fie cu tine acolo. De aceea uneori am și scăpările emoționale pe teren, prin care le spun să mă aplaude, nu mai aplaudați, de ce n-aplaudați? Sus-jos, așa sunt rollercoaster de multe ori în meciuri, dar eu sunt așa și ei au înțeles treaba asta, chiar nu se mai supără, dar eu încerc totuși să nu mai fac circ pe teren, că e destul de urât. Am început să nu mai simt senzația aia de a vorbi aiurea și de a găsi vinovatul pe margine. Am încercat să controlez starea și să merg pe următorul punct. Progresul meu major a fost să uit greșeala pe care am făcut-o în momentul respectiv și să merg mai departe să văd ce pot să fac mai bine. Copil sunt, păi dracii tot sunt și sunt destul de des. Încerc să-i mai elimin, dar îmi și place, sincer să fiu. Adică nu văd ceva atât de rău, un lucru atât de rău. Fac parte din joc. Mă eliberează de stres și după aceea când mă uit chiar e funny uneori. Faptul că îmi trag cu racheta în cap și îmi dau palme peste cap uneori și mă mai și jignesc, cred că este piperul la mâncare. La unele meciuri de dublu, adversarele dau în tine, la fileu. Era 6-0 la adversare și mi-a tras adversara una la fileu, de-am zis că mă desfigurează pe loc. 6-1 am câștigat setul și am câștigat și meciul. Deci m-am enervat și am spus de acum nu mai lăsăm niciun punct. E bună treaba asta când mă enervează adversara, că mă motivează. Nu e nimic personal, dar deja este o chestie, o tensiune între două fete, când una se încurajează intenționat ca să te enerveze pe tine. Și atunci mă enervez și eu. Sunt o fată normală, sunt un om ca oricare altul. N-am vrut să ascund momentele grele, adică nervii și stările mele pe teren, dar nici bucuria. Și n-am putut să exagerez în nimic. Mulți m-au întrebat că la Roland Garros nu te-ai aruncat pe jos. Nu mi-a venit să mă arunc pe jos. De ce să mă arunc pe jos? M-am uitat în sus, așa mi-a venit. M-am uitat la echipă, că cu ei am muncit zi de zi. Nu mi-a venit să mă arunc pe jos. Atunci când am reușit să câștig turneele mari, eram oarecum pregătită și credeam că la cât am muncit și la câte meciuri am pierdut importante, e normal oarecum să-mi se întâmple și mie lucrurile bune, adică să vină succesul cel mare.
când am câștigat am spus, bă, chiar merit să câștig meciul ăsta și e bine, merg mai departe cu încredere. Am câștigat înghețată, că am câștigat serviciul. Eu nu sunt o jucătoare care dă cu 200 la oră serviciu, în niciun caz. Te frustrezi pe teren când primești 3 ași la rând. N-ai ce să faci când joci cu Plișcova și îți dă 180, 190, 185. Dintr-o parte în alta te muți, da, e mai enervant, dar mă mișc mai bine, alerg mai bine, mă întind mai bine decât ea, adică pot să văd și lucrurile bune pe care eu le am față de jucătoarele înalte. Am auzit de multe ori că adversarele așa mă numesc, un zid, dar asta e calitatea mea. Să fiu capabilă să alerg colț-colț și să mai și fac puncte incredibile din poziții ciudate și departe de teren, le dezarmează și ele devin mai vulnerabile și atunci eu pot să apăs accelerație. Am avut o mică problemă acolo în față, la fileu. Ajung la minge, dar nu știu ce să fac cu ea. Deci ajung la ea și nu știu unde să o dau. Că o văd venind la fileu pe adversară și parcă mi se micșorează terenul și nu mai știu unde să dau și dau afară. Din 11 metri de teren să dai mingea aia afară e chiar enervant. Dar trebuie să fiu eu mai bună. Tatăl meu spune, dacă nu ai plăcere pe teren, nu poți să faci nimic. Îmi place, dar când ești acolo zi de zi, ai minge de game, o ratezi, ai minge de set, ratezi, minge de meci, pierzi meciul, nu mai e plăcere. E o meserie. Mi-am asumat-o și o tratez ca atare. Niciodată nu trebuie să păcălești tenisul sau orice ai face, domeniul în care performezi. Nu e nimic magic în sport. Trebuie să muncești și atât. Atunci când crești cu niște obiective. Când ești mic, de ce spune toată lumea că visezi la Grand Slam? Adică e ceva pe care nici măcar nu te gândești că poți să-l atingi. Zici, bă, să ajung eu să joc un meci la Grand Slam și când ajungi să-l joci, ai tracul ăla, care e normal, toată lumea l-are. Acum, în momentul ăsta, mie încă îmi place să joc tenis. Cred că fără plăcere nu poți să ajungi să joci an de an fără oprire. Pentru că eu de 6 ani sunt în top 5, dar nu m-am oprit. Încerc și eu. Mă lupt să fac cât se poate de bine treburile ca să fiu mai bun. Asta e obiectivul principal, să văd cât de bună pot să fiu. Cum este și atunci când filmezi ceva și faci mai multe duble sau cum le numiți voi. În tenis acum am șansa să greșesc mai puțin față de cum am greșit anii care au trecut. Aș vrea să retrăiesc, să mă pun din nou în poziția în care am fost și să încerc să fac mai bine anumite lucruri. Asta e motivația, în rest n-am. Aș putea să fac lucrurile mai bine acum. Pentru că sunt meciuri pe care le-am pierdut în trecut, le analizez și îmi dau seama că dacă aș fi azi, în momentul ăla, aș face lucrurile diferite. Și așa aș vrea să ajung din nou în pozițiile cele mai înalte ca să văd dacă am progresat totuși ca om. Acum mai e o mică provocare cu astea mici care vin, 19-20 de ani. Am ajuns, eu când am început să joc, să intru în top 21 de ani, 22 de ani, îmi permit acum să spun, nu știu dacă e frumos sau nu, le consideram bătrâne pe cele de 28-30 de ani. Bave, și am ajuns în postura asta, chiar la Shenzhen, când am văzut că sunt a doua, cea mai bătrână, Kvitova a fost cea mai mare și eu a doua. Mă gândeam așa, zic, mamă, se întoarce totul. Și e interesant și sunt în poziția asta. Nu știu, poate e și pentru viață bine, pregătire. Că o să, aproape de 30, se schimbă unele lucruri. Asta e sentimentul. Mai am câțiva ani. That was super impressive.
I'm still lost. Just look at the smiling. I have no idea what you're talking about. All good, take your time.